copiilor cu cântarea Domnul vine. Tatăl nostru care ești în cer, îți mulțumim pentru ziua de astăzi, pentru că ai avut grijă de noi, pentru că ne-ai dat mai o zi ca să putem să te slujim în ziua asta de sabat. Ajută-ne în programul ăsta de copii să poată să ne iasă bine și să putem să disfrutăm de ziua de astăzi. Îți mulțumim pentru toate, te iubim și te preamărim. Amin. Amin. Căci cum iese fulgerul de la răsărit, așa și se vede până la apus, așa va fi și venirea fiului omului. Matei 24:27. Acesta este unul din textele care vorbește despre a doua venire, iar noi, copii, vrem să prezentăm cu cântece și poezii dorința de a fi cu Iisus în cer, cu mic, cu mare.
Pacea. Pentru că nu e trataz. Dușetă. E bun. Doamne, pieta vale, vreau să fii mereu până voi ajunge lângă Dumnezeu. Amin. De sus. De
Mie dor de canalul plin de slavă, cu fructe din belșug, fără treabă. Acolo noi ne văzut ca sub soare, cu pui, leopard și coprioare. Dar mai ales mi-e dor să fiu cu Domnul, ca să-mi sfințească zilele și somnul, să-mi umple casa noastră de parfum și să fiu cu El pe-al strălucirii drum. Glasul meu nas pe tine, te implor și te slăvesc. Doamne, ia-mi și pe mine în locașul tău ceresc. Sunt micuț, dar vreau cu tine, sus în cer și eu a fi. Tu ajută-mi să fac bine, în orice ceas și în orice zi. Fericire, bucurie, eu la tine am aflat, Domnul tău în dătărie să înving orice păcat, ca apoi să ajung odată fericiți în veșnicii și vășmantul fără plată eu îmi da să poftim. Hai! Esemii, Amlate, Chiara, Esu, Amint. Lemina, Sate, Si, Su, Lisu. Amin. Iisus a prorocit sfârșitul. Marețul lui Ierusalim, și tot așa mi-a dat și semne, ca nu cumva să rătățim. Și cel mai mare semn al vremii, că ceasul nu e aproape. E ca solia întâlnită, răsună bruscat pe apă. Și când această predicare în slavă se va încheia, atunci va fi sfârșitul lumii când pe Iisus îl vom vedea. Amin. Amin.
Ascultați copii, ce-mi să vă povestesc despre un loc prea frumos de Iisus Hristos, în cerul pregătit, despre noul paradis, unde plânsul va pieri și în locul lui vor fi numai bucurii. Câte o harpă vom primi Și cu ea, slava Domnului vom da, vom jura, sus pe muntele cel sfânt, și vom fi fericiți în veșnicii. Tată, sus în cer, Spune, fetița mea, vor fi și lupi și lei, desigur că vor fi. și mici și vlăzuiței. Da, da, vor fi și ei. Păi, nu s-ar sfârșia? Nici când așa ceva. Și nu mă vor mușca? Nu, nu, fetița mea. Dar lupul, leul, ce-ar mânca? Și ei vor faște iarba. Mă voi putea juca cu ei? Da, da, cu siguranță. E minunat! E minunat. În curând pe cer, curând pe cer, unor se va arăta, iar noi toți cei credincioși, pe Iisus Hristos, îl vom întâmpina. Aleluia, Domn iubit, și cu îngerii cei buni, noi în cor îl vom cânta. Slava, Osana! Câte o harpă vom primi, slava Domnului vom da, sus pe muntele cel sfânt, fericiți în veșnicii. Amin. Ne cheamă Domnul meu și nu azi vrem să mă opresc din druma ca alți copii. Când Domnul nu tăcează să mă cheme, la glasul său alerg, să nu târzi. De glasul său mi-e inima legată și Duhul meu se ține strâns de-al său. E ceasul când ascult ca niciodată, porunca ca un fiu de Dumnezeu. Mă cheamă Domnul să zidesc cu voi, să pun o piatră vie și unde sunt spărturi mai vechi, mai noi, acolo piatra trupul meu să fie. Iubesc pe Domnul meu, iubesc lumina și soarele și stelele dreptății, nădăjduiesc și eu să văd grădina pe care au dorit-o Sfinții și Profeții. Amin. Mă cheamă Domnul meu, în orice zi, nu pot să nu-l ascult, căci El e aproape și tot mai mult doresc a-L auzi. Căci glasul Lui doresc a-L auzi, căci glasul Lui e o muzică pe ape.
ți-l vom vedea, slavă, slavă, Osana, cerul și pământul vor cânta. Este lume doar un nume va flori, Iisus, izvor de nemurire. Noi vrem să fim mereu ai tăi, Iisuse Ce să fie oare, de parcă cerul se strânge, de se întunecă soarele, de se face luna roșie ca sângele, iar stelele îți părăsesc hotarele? Ce să fie oare, de pământului să sting flăcliile, că îi se clatină temeliile și oamenii se îngrozesc de moarte? De ce va fi mai departe? Și oare ce să mai fie? Ca îngerii vestesc Evanghelie de veșnicie peste întreg pământ, anunțând puținele clipe care mai sunt. Semne, semne, semne. Trec prin fața noastră și ne vestesc sfârșitul timpului de aici, sosirea timpului ceresc. Și fiecare semn spre noi e mărturie că Domnul va să vie și toate strigă spre noi deodată. Iisus într-o clipă pe noi se arată. Cu fapte de ascultare, cu inimi de iubire, venirii tale, toți să facem pregătire. Amin. cei și strigă pe pământ către lumile stele, se pleacă în curând. Inimi de iubire, de grabă vă grăbiți, nu e timp de zămăvire.
Veniți, veniți, dă o lume mai bună, ne așteaptă văzut. Credința ne adună și dorim lui Iisus. Divinele mai sfinte ne aștept pământ negat, încă minune noi vă fiți pe cer plecați. Să nu uitați de mine, cu voi să merg aș vrea. E atâta fericire în inimioara mea. Și încă vor să vină și alți copii. Cântă astăzi de plecare, mii de bucurii. Peste lumea cea bună, ea frumos am auzit. Și toți ne rămână când îți dor fericit. Nimeni să nu fie pe acest pământ rămas, chiar și cel mai mic să știe, Iisus ne cheamă acasă. Frașii sunt plecare, părinții cei iubiți, suntem gata de plecare, Iisus ne fericit. Către lumea cea bună, unde aur vom porni, să fim împreună sus pe plecăciuni. Vise de plecarea către lumea stelelor, și acolo ne așteaptă Tatăl nostru iubitor. Vise de plecarea, vise de plecarea către țara stelelor. În numele Domnului Iisus închidem programul cu cântarea Porți spre case. 249. Iisus ne
este în cerul, ființească-și numele Tău, să fie împărăția Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o astăzi și nu ne duce în ispită, când izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția Ta, puterea veci în veci. Amin. Amin. Vă rog să luați loc. Potrivit cu tema acestui program și cu atmosfera din sală, aș vrea să întreb dacă este cineva care s-a plictisit la acest program, să ridice mâna sus. Copiii sunt obosiți, dar nu plictisiți. Au cântat foarte frumos. Se vede că de mult timp aveau nevoie de o dirijoare. Aveau nevoie de cineva care să-i entuziasmeze, să le dea siguranță și curaj. Și mulțumim lui Dumnezeu pentru sora Camelia, care a coordonat acest program, pentru sora Gianina, care s-a ocupat de pregătirea cântărilor și pentru toate celelalte instructoare. Și înainte de a mulțumi copiilor, aș vrea să vă întreb, în Împărăția lui Dumnezeu, vor fi mai mulți copii sau mai mulți adulți? Câți cred că vor fi mai mulți copii? Mâna sus. Câți cred că vor fi mai mulți adulți? Mâna sus. Mai puține mâini. Domnul Hristos spune că acolo vor fi numai copii. Până nu vă veți face ca niște copilași, cu niciun chip nu veți intra în Împărăția Cerurilor. Așa că mulțumim copiilor că ne sugerează și un exemplu de viețuire pe care să-l dobândim cu toții și aceasta cât mai curând, înainte de a fi prea târziu. Domnul să ne binecuvinteze, să învățăm de la ei, să iubim și să iertăm cum iubesc și iartă copiii. Și Domnul să fie cu noi toți. Amin. Aș vrea să spun, iubiți copii, atenție, care se uită la mine? Ce faceți? Sunt niște surprize pentru voi și voi deja le priviți acum, nu? Voi deja vreți să le luați în primire. Vă mulțumim frumos, Domnul să vă binecuvinteze. Iar pentru adulți și împreună cu copiii, bineînțeles, este o masă de părtășie. Cred că vom ieși într-o scurtă pauză, nu? Și după aceea vom ieși puțin pe afară, este timpul frumos și apoi ne vom întoarce în sală pentru a avea părtășie unii cu alții și împreună cu copiii noștri. Domnul să ne ajute să fim uniți și iubitori și împreună moștenitori. Amin.